Dar trece ani. Dar trece ani cu trecută. Ia, tot mai mult te va plăce. Pentru că în toată ai făptură. Nu știu cum. Și nu știu ce. Nu fi vrăjit cu vreo scânteie din clipa în care le văzum. Deși nu e decât femeie, e totuși altfel. Nu știu cum. De aceea una este mie, de o vorbi, de o tăce, dacă al ei glas e armonie. Ești în tăcere, nu știu ce. Astfel, robit de aceeași soartă, petrec mereu același drum. Îmi tai în afară celor sale. Eu nu știu ce. Și nu știu cum. Dar puține rău de lume o să poată. Toate-i bat la poarta vieții, dar se scută multe moarte. E ușor a scrie versuri când nimic nu aia spune, înșirând cuvinte goale ce din coada o să sune. Dar când inima-ți frământă, doruri vii și patii multe, și a lor glasuri acaminte să pe toate să le asculte. Ca și flori în poarta vieții, bat la porțile gândirii. Toate cer intrare în lume, cer veșmintele vorbirii. Pentru a tale proprii spatii, pentru propria-ți viață, unde ai judecătorii neîndurați ochi de gheață, atunci ți se pare că pe capăt-ți cade cer. Unde vei găsi cuvântul ce exprimă adevăr? Critici voi cu flori deșerte care roade n-ați adus. E ușor a scrie versul, că nimic nu ai de spus. Ce e amorul? E un lung prilej pentru durere, căci mii de lacrimi noi ajung și tot mai multe cere. De un semn întreagă de la ea, el sufletul ți-l leagă, încât să nu mai poți uita viața ta întreagă. Dar încă de te așteaptă în prag, în umbră de unghiere, de se întâlnește drag cu drag, cu inima ta cere, dispar și cerul și pământ, și pieptul tău se bate, și totul atârnă de un cuvânt șoptit pe jumătate. Te urmărește săptămâni un pas făcut alene, o dulce strângere de mâini, un tremurat de gene. Te urmăresc luminători, ca soarele și luna, și peste zi de atâtea ori și noaptea, totdeauna. Căci scris a fost ca viața ta de dorul să nu încapă, căci te-a cuprins asemenea lianelor din apă. Bate luna în ferești, nu mai curde după gratii, veșnic nu te mai iubești. Și aceiași pom în floare, crengi întind peste zăplaz, numai zilele trecute nu le fac să fie azi. Altul este al tău suflet, alții ochii tăi acum, numai eu rămas același, bat mereu același drum. Ah, subțire și gingașă, cucoșeai încet, dulce înveneai în umbra tăimitului boschet. Și lăsându-te la pieptul, nu știam ce-i pe pământ, ne spuneam atât de multe, fără a zice un cuvânt. Sărutări erau răspunsul la întrebări îndeosebi, și de alte cele în lume n-aveai vreme să întrebi. Și în farmecul vieții
Nu știam că-i tot aceea de terazin de o umbră sau de crezi ce-a zis femeia. Vântul tremură în perdele astăzi ca și alte dăți. Numai tu, de după ele, veșnic nu te mai arăți. Să torn la rimerele, cu tactile în galopuri, cu gândiri nemistuite, să ne grești mai multe topuri. Și când vezi vreo femeie, să te închini până la pământ. Și de-a sta ca să-ți vorbească, să înghiți orice cuvânt. Nespălat, neras să umbli, și rufos, și deșuchet, toate acestea împreună te arată a fi poet. De acum nu te-o mai vedea. Rămâi, rămâi cu bine. Mă voi feri din calea mea. Mă voi feri în calea mea de tine. De astăzi, dar tu fă ce vrei. De astăzi nu mai pasă. Căci cea mai dulce între femei mă lasă. Căci nu mai am de obicei ca în zilele acelea să mă îmbăt și de scântei din stele. Când degerând atâtea dăți, eu mă uitam prin rămuri și așteptam să te arăți la geamuri. O, cât de eram de fericit să mergem împreună sub acel farmec liniștit de lună. Și când în taină mă rugam ca noaptea în loc să steie, în veci alături să te am, femeie. Din alor treacă să apuc acele dulci cuvinte de care azi abia mi-aduc aminte. Căci astăzi, dacă mai ascult nimicurile aceste, îmi pare o veche de demult poveste. Și dacă luna bate în luni și tremură pe lacuri, totuși îmi pare că de atunci sunt veacuri. Cu ochii serei cei de întâi, eu nu voi mai privi eu. De aceea în urma mea rămâi. Adio! Și dacă ramuri bat în geam și se cutremur plopii, e ca în minte să te am și încerc să te apropii. Și dacă stelele în lac bat, adâncul luminându-l, e pentru a gândul să nu împac. Și să nu împac chiar gândul. Și dacă norii deși se duc de iese în luciul luna, e ca aminte să ne aduc de tine, întotdeauna. Cu durerile iubirii, voind sufletul mi să-l vindec, l-am chemat în somn pe Kama, Kamadeva, zeul indic. El veni, copilul mândru, călărind pe un papagal, având zâmbetul fățarnic pe-a lui buze de coral. Aripiare, iar în tolbăi, el păstrează ca săgeți numai flori înveninate de la gangele măreți. Puse-o floare atunci în arcui, mă lovi cu ea în piept și de atunci în orice noapte plâng pe patul meu deștept. Cu săgeata-i otrăvită a sosit ca să mă certe fiul cerului albastru și al iluziei deșerte. Mai puțin cunoscut. Sunt ani la mijloc și încă mulți vor trece din ceasul sfânt în care ne întâlnirăm. Dar tot mereu gândesc cum ne iubirăm,
minune cu ochii mari și mâna reușă. O, vino iar, cuvinte dulci inspiră, privirea ta asupra mea să plece, sub raza ei mă lasă a petrece și cânturi nouă smulge tu din liră. Tu nici nu știi a ta apropiere, cum inima-mi de-adânc o liniștește, ca răsărirea stelei în tăcere. Iar când te văd zâmbind copilărește, se stinge atunci o viață de durere, privirea-mi arde, sufletul îmi crește. Le mulțumim mai tinerilor studenți. Vă rog să vă prezentați. Teodor Alexandru Dumitru Dedu. Jacqueline Stan. Hauca Ștefan. Vă mulțumim foarte mult, vă mai așteptăm aici la Muzeul Satului. Să aplaudăm tineri studenți ai Universității Naționale de Dreapte și Cultură și vă invit să ne reîntâlnim creștinele bucureștene cât de curând. Mulțumim frumos, să mă ajută. Noi continuăm programul nostru cu Stele în Cer, așa cum a spus poetul, un recital al Asociației Art Plus, studenții ai Universității Naționale de Muzică. Eu ție, dulce Românie, țara mea de glorii, țara mea de dor. Brațele nervoase, arma de tărie, la trecutul-ți mare, mare viitor. Fiarbă vinul în cupe, spumege pocalul, dacă fiți mândri, aste le nutresc. Căci rămâne stânca, deși moare vântul, dulce Românie, asta ți-o doresc. Mare valul, mare valul. Mare valul. Valul, dulce Românie, asta ți-o doresc. Asta vă dorim și noi, aici, la Muzeul Național.